Dragii mei, bine v-am regăsit la o nouă emisiune Nova Special. Invitatul meu de astăzi, ca în fiecare vineri, este profesor doctor Ciprian Bâlbă, preot și psihoterapeut. Bine ați revenit în emisiune. Bine v-am regăsit. Suntem în prima zi a primăverii, totdeauna primăvara renasc speranțele, renasc gândurile bune. Vorbim astăzi despre fericire. Ce este fericirea din perspectiva psihoterapiei și cum ar putea fi ea definită? Da. Contingența e bună. Da, prima zi a primăverii, fericirea, categoric noi speranțe, noi orizonturi, noi gânduri cu privire la... Renaște natura. Renaște natura, renasc sufletele noastre, speranțele, visele. Da, sigur. Contingența este una bună. Și fericirea și unul martie. Da, fericirea din punct de vedere psihoterapeutic. Fericirea e greu cuantificabilă. E foarte greu cuantificabilă. A încercat filozofia să se ocupe de fericire. În manualele vechi era și un capitol care se numea Fericirea. În acestea mai noi nu mai apare acest capitol. Nu știu de ce nu mai apare. Nu mai urmăresc cu oamenii de ce s-a diluat denumirea ei. Greu cuantificabilă. Din mai multe puncte de vedere. Ea este și transmisă genetic. Deci coeficientul meu de fericire este undeva la 40-50% transmis genetic. Și ca atare, unii oameni, cum se zice în popor, se nasc supărați. Sau se nasc bucuroși, glumeți. Într-un fel așa este. Adică sunt oameni cu o înclinație spre a fi triști, pesimiști, pentru a vedea partea goală a paharului, pentru a găsi pentru orice soluție o problemă. Și oameni care, din contră, în orice problemă văd nu o soluție, ci mai multe soluții, care zâmbesc din orice, care sunt mai veseli. Ei, asta se pare că ține și de o moștenire genetică. Și ajunge, repet, la 40-50%. Deci e foarte greu să zici cum faci un om fericit. Fără îndoială că unul născut genetic fericit sau cu propensiunea spre a fi fericit are nevoie de mult mai puține lucruri, bogății, știință, realizări sociale, status sau ce numesc oamenii, sau plăceri fizice, spirituale, ce numesc oamenii în acest, să zic așa, arsenal al fericirii. Însă pentru ceilalți care sunt mai supărați, mai triști, mai, să zicem cumva, închiși în ei și cu o anumită înclinație spre tristețe, pentru ei e nevoie de mai multe stimulente ca să fie fericiți. Așa că e greu de definit fericirea. Dacă aș încerca o definiție psihoterapeutică vorbind a fericirii, ar fi, să zicem, să fii bine cu tine însuți. Gnosce-te ipsum, cunoaște-te pe tine însuți. Să fii bine cu tine însuți, să lupți pentru a fi fericit. Deci fericirea nu este gratuită. Deci dacă ne spune un adevăr psihologia, printre altele, acesta este unul esențial. Fericirea nu este gratuită, nici iubirea nu este gratuită. Trebuie să luptăm pentru ea. Au simțit asta și poeții, cum zice Coșbuc. O luptă e viața. Deci te luptă cu dragoste, de ea cu dor, oricare ar fi sfârșitul luptei, să stai luptând, căci ești dator. Deci lupta este obligatorie, victoria nu. Dacă noi căutăm să fim fericiți ajungând pe vârful muntelui, atunci ar trebui să ne asumăm fericirea în timpul escaladării. Călătoria este o fericire în sine. Și chiar când ajungi pe vârf, acolo ce faci? Că doar nu să stai acolo. Te uiți un pic, vezi panorama, e vânt, e frig și pleci înapoi. Deci, fă-ți din fericire un traseu, un drum de-a lungul vieții și nu o destinație. Riști să nu o găsești niciodată. Pentru că ajungi la destinație și poate vei fi dezamăgit de ceea ce găsești acolo. Important e ca în acest drum, cu bune, cu rele, cu gropi, cu curbe, cu pante, cu înclinații mai abrupte,
să îți găsești sensul de a fi. Asta este lupta. Cognitiv, sufletește, prin credință, diverse instrumente prin care să căutăm să fim fericiți în lumea aceasta imperfectă în care suntem. Deci fericirea este să nu zic o luptă, să se sperie unii, un angajament, adică un efort pe care trebuie să-l facem. Să nu cădem în capcana că fericirea vine de la, nu știu, bani, mâncare și... Da. La dumneavoastră bănuiesc că nu vin, de regulă nu apelează oameni fericiți, ci cei care... Da. Nu, ca psihoterapeut. Da, sigur. Așa. Și cum reușiți dumneavoastră să-i faceți să gestioneze mai bine nemulțumirile și tristețile? E adevărat. Să știți că am început. Sunt pachete pe care le ofer pentru oameni pe baza experienței de lucru cu oamenii și, de exemplu, pe gestionarea conflictului, pe punerea de limite în relații, pe vindecarea copilului interior, pe cunoașterea de sine, pe gestionarea furiei, a fricilor. Sunt programe pe care le ofer. Și m-am gândit că oamenii au nevoie de un program de descoperire a puterii interioare, a luminii interioare. Într-adevăr, așa cum spuneți, oamenii vin ca la tăietor la psiholog cu probleme și au probleme, însă psihologul și psihoterapia trebuie să recupereze dimensiunea aceasta, poate fi și un săditor de fericire, de bucurie, de împlinire în viață. Nu că psihologul te face fericit, cum nu el te face nefericit, nici el nu te face fericit, însă poate fi un obiectiv al procesului terapeutic descoperirea puterii interioare, a resurselor, a luminii, a fericirii din tine. Adică, cumva, ghidajul respectiv terapeutic să meargă în ideea dobândirii fericirii. Nu să rămân axat pe negativ, să rezolvăm traumele, durerea și să rămânem acolo, tot timpul în traumă, în durere, în necaz. Omul iese la lumină încet, încet. Deci neapărat orice terapie de succes trebuie să se încheie, deși în psihologie nu prea e cuvântul trebuie, cu această dimensiune, adică să iasă omul la lumină, să-și vadă potențialul și să trăiască la coeficientul lui potențial de fericire. Sunt niște obstacole în interiorul nostru. Cum putem depăși acele obstacole, cum ar fi, de exemplu, anxietatea, depresia? Da. Anxietatea este cumva anxietate generalizată, tocmai des se folosește eticheta aceasta. Diagnosticul acesta aș putea să spun, adică nu sunt motive de tristețe, pur și simplu. Suntem bine, avem ce ne trebuie cu familia, în parametrii normali și totuși nu știm de ce nu ne putem bucura. E o anxietate generalizată. Depresia deja, dacă tinde spre severă, spre puternică, are nevoie de psihiatru, adică de medicamente. Realmente sunt oameni care nu pot fi fericiți sub niciun chip. Deci un om cu anxietate, ok, e supărat, e trist, dar se mai bucură, mai merge la o nuntă, mai face un grătar cu prietenii, se poate și bucura. Un om cu depresie severă, să zicem, acela poți să-i dai și să-i pui și, 100.000 de euro în față, poți să-i pui grătare, prieteni, poți să-i dai ce vrei, nu poate fi fericit. Deci chimia lui nu este una fericită. Creierul lui nu secretă ceea ce trebuie acolo, apropo de chimia fericirii. Și atunci e nevoie de medicamente. Dar până la medicamente, ca soluție ultimă, e nevoie să ne ferim de sursele de nefericire, ceea ce e foarte greu. Am fost zilele trecute, acum eu provincial de aici, de Făgăraș, am fost la București. Ne-am dus de dimineață, ne-am întors seara. Noaptea, că ne-am dus și noi, ne-am plimbat un pic într-un mall, am văzut niște lucruri. Bun. Realmente, am venit foarte, foarte obosit și stresat. Nu pentru că am dormit puțin și pentru că toată ziua am fost atent și, fiind într-un loc oarecum străin vieții mele cotidiene. Și pur și simplu stresul acela, deci nu poți să stai în trafic dacă nu ești vigilent și se bagă altul în față, vine pe aici în Făgăraș, nu știu ce, Brașov, dacă nu prinzi o oră de trafic, e relaxant.
tot timpul trebuie să fii atent, trec salvări, nino, oameni bolnavi, țipă unul, o gălăgie totală. Totală, m-a obosit foarte, foarte tare. În primul rând să ne ferim de sursele de stres. Bine, sunt oameni obișnuiți cu genul acesta de viață și eu probabil m-aș obișnui dacă aș locui în București, însă pentru mine a fi liniștit și a scăpa de anxietate înseamnă a mă feri de locurile aglomerate. Mulți întreabă, de ce nu pleci din Toderița? De ce nu te duci, nu ți iei o parohie, știu eu, la oraș undeva, stai mai liniștit, promovezi cum ar veni. Zic, unde să promovezi? Că îl țin pe Hristos în mână. Ce, dacă mă duc în altă parte, țin pe altcineva în mână? Nu, tot pe Hristos. Deci eu sunt cel mai mare om, pentru că preotul ține pe Hristos, pe Dumnezeu în mână, sub formă de împărtășanie și hrănește pe oameni. Unde să promovezi? Ce să fac? La ce? Da. Deci pentru mine liniștea de acolo, pacea, ritmul vieții relaxat, așezat, este o sursă de bucurie, de liniște, de pace, aș putea să zic, generalizând, de fericire. Și atunci evităm aglomerația, evităm știrile, informațiile negative, pe care iar e foarte greu să le... Te uiți, vezi pe internet, te uiți la televizor. Ăstea atrag, tot ceea ce provoacă frică îl atrage pe om foarte, foarte tare. Și sunt și promovate aceste știri foarte mult. Că dacă ne uităm la emisiunile TV, să zicem, sau în podcasturi, proporția știri negative față știri pozitive, cred că e undeva 85-90% în favoarea celor negative. Deci rar vezi câte o știre pozitivă și bănuiesc că și asta vine ca un tăvălug asupra nostru, asupra mentalului nostru și ne împovărează. Sigur că da. Deci să ne ferim de surse de frică, de stres, da. să căutăm liniștea. Da, să deci căutăm... aici ai problema. Asta e lupta. Da. De asta zic fericirea e o luptă. Fericirea este o luptă. Trăim foarte mult în imaginație. Sunt foarte mulți care... Imaginația este o sursă de nefericire. Pentru că evităm realul. Iar realul evitat înseamnă probleme acumulate. Nu le rezolv acum. Mă uit un film, îmi stimulează imaginația. Imaginația ne rupe de realitate. Vedem foarte multe filme. Mulți cred că filmele aduc bucurie și fericire și ele aduc o relaxare. Te rup de probleme. Da? Când te uiți o oră jumate, 2 ore, nu știu cât are filmul respectiv, uiți de tot. Ești prins în acțiunea filmului, în atmosferă, în romantism, în acțiune, ce este acolo. Dar după ce se termină, parcă, calci în gol, știi? Bâlbâdâc, aoleo, iară, viața mea, ce am de rezolvat, ce să fac? Iară anxietatea, iară supărare, iară tristețe, iară perspectiva aceasta. Deci, grijă mare la imaginație, să nu o lăsăm să zburde prea mult. Pentru că asta este o fugă de realitate, știți? A practica fuga de responsabilitate. Responsibility, abilitatea de a răspunde, se manifestă în primul rând în problemele vieții de zi cu zi. Deci dacă vreau fericire, atunci să caut să rezolv problemele din viața de zi cu zi. Nu să caut să le las pe acestea deoparte, că mă duc să mă uit la un film sau mă duc să beau cu băieții o bere sau mă duc să fac altceva la un teatru. Ok, foarte bine că le faci acestea, dar nu uita să nu fugi de real. Rezolvă-ți problemele și vei fi fericit și când te vei duce la teatru și când vei ieși de acolo. Altfel îți lași problemele, că-s dureroase, te duci la teatru, ești fericit că e comedie și uiți de problemele tale, după ce termin calci în gol. Pas un gol, vuc, iar în mijlocul problemelor tale. Aici ar mai fi o nuanță, zic eu, faptul că te duci la teatru, că vezi un film bun. Și aici vorbesc într-adevăr de operele de artă valoroase. Că te duci la expoziție, te ajută în această luptă pentru obținerea fericirii, zic eu. Da, ajută, dar nu e suficient. Nu este suficient. Aerul este esențial pentru viață, da? Secretul longevității e respiratul regulat. Dar dacă nu vrei să-l respiri, nu te face viu cu forță. Da. Deci e nevoie de efort. E nevoie de a căuta aerul curat al fericirii din viața noastră. E nevoie de a face ceva. Și teatru, relaxarea, entertainmentul ajută.
Însă, în niciun caz, dacă eu am probleme cu mașina și care necesită, nu știu, niște costuri de reparații care mă depășesc, nu înseamnă că hai să uit de necaz, mă duc și beau sau mă duc la film. Uit de necaz, dar el revine, va trebui să revin să repar până la urmă mașina și până la urmă și cu bani mai puțin pentru că i-am cheltuit pe entertainment. Deci e nevoie în primul rând de a rezolva problema în esența ei. Și apoi adjuvantele acestea, fericire, concerte, entertainmentul și toate acestea își dau plus valoarea în viața noastră. Dar să nu ne negăm nefericirea, problemele de rezolvat. Este o modă acum în Occident în special, văd încet vine și către noi, practicarea mindfulness-ului și a meditației. Cum ajută aceste două practici la obținerea fericirii? Da. Sau dacă ajută, da. adevăr. Ele te centrează aici și acum. Te centrează aici și acum. Mindfulness, o plinătate a minții, adică, să zicem cumva pe scurt, a trăi aici și acum, da? A fi conectat cu tine, cu realitatea în care ești. Da. Uite, mulți trăiesc în trecut. Trecutul naște regrete, naște amintiri, naște vise. Ce fain a fost atunci, vai, ce rău a fost atunci. Vai. Trăiesc din traume, din trecut, nu se pot bucura de prezent și nu-și pot construi oamenii un viitor. Viitorul naște frică. Da? Bă, ce va fi? Mă, uite, să mai fac disponibilizări la firma mea. Uite ce probleme sunt. Război în nord, război în orient. Ce va fi? Se vorbește că și la noi va fi război. Da, bă, ce va fi cu copiii noștri? Ce va fi cu ei? Viitorul naște frică. Naște frică. Nu poți fi fericit în viitor. Poți fi, dar când trăiești prezentul din viitor. Deci fericit poți să fii în prezent. Da. Fericirea nu este în trecut oricât de bine ți-a fost. Și ce bine era la mama și la tata acasă. Da? Și nici în viitor ce fain va fi atunci, ce bine va fi atunci. Va fi bine. Că voi mânca bine, dar dacă acum mi-e foame, eu sufăr acum pentru că mi-e foame. Deci, fericirea este aici și acum. Conectează-te cu prezentul tău, nu te lăsa ispitit de regretele trecutului, nici de fricile viitorului, ci trăiește aici și acum. Cu ce ai? Fiecare dintre noi, dacă stăm acum, domnul Maga, să vorbim amândoi, avem motive să fim fericiți, mega fericiți acum. Da? Cu familia noastră, cu copiii noștri, cu realizarea noastră profesională. Dumneavoastră credeți că noi, dacă nu eram fericiți, eram aici amândoi? Dacă aveam alte probleme, dacă aveam Doamne ferește, o boală incurabilă, eram aici, ne ardea nouă de emisiuni despre fericire și eu trebuia să mă duc la tratament sau cineva bolnav. Deci noi, dacă suntem aici și discutăm despre fericire, înseamnă că suntem fericiți. Dacă telespectatorii noștri se uită la noi, la televizor, da? Înseamnă că sunt fericiți. Că dacă aveau, Doamne ferește, motive substanțiale să nu fie aici, atunci cu adevărat erau necazuri. Deci avem motive să fim fericiți. Haideți să vedem asta. Nu așteptând în viitor, da? Nu reînviind trecutul, ci acum, cum să fiu fericit astăzi. Asta este, să zicem așa, într-un fel, mindfulness-ul și meditația care te reconectează cu tine însuți și îți redescoperă propriile valențe ale fericirii. Cât te ajută credința să fii fericit? Am întâlnit, numai dacă luăm jurnalul fericirii al lui Steinhardt. Da. Deci oameni care au suferit din greu și totuși la un moment dat s-au simțit fericiți. Sigur că în mijlocul acelei, având o credință foarte puternică. Gândiți, Nicolae Steinhardt, părintele de la Rohia, evreu convertit la creștinism, Victor Frankl, da, cel cu logoterapia, da, care a descoperit sensul vieții, a și scris cartea Sensul vieții, da, în lagărele naziste. Da, adică acolo a conceput, a trăit acolo și a descoperit sensul vieții în iubire, în iubirea oamenilor, iubirea celorlalți.
Bun. Gândiți-vă că suntem în Făgăraș, să ne gândim la noi, la rezistența anticomunistă. Da? Să ne gândim la, nu știu, mai departe, la un Ioan Ianolide, la un Valeriu Gafencu. Deci oamenii, cei care dau mărturii despre ei în închisoare, cât au suferit ei pentru credința și neamul românesc, ei erau fericiți. Ei erau fericiți. Deci uitați-vă la mărturile despre ei. Aveau o pace, un chip de înger, un chip de sfânt. Uitați-vă la Valeriu Gafencu. De liniște, de împăcare, de mulțumire. Păi un om nefericit, un om trist, un om brăzdat de necaz și fără nicio nădejde, e încrâncenat. Cum i-a zis Dumnezeu lui Cain după ce l-a omorât pe Abel? Au, când faci bine, nu ți-e fața senină? Sau când ți-e bine, nu ți-e fața senină? Corolarul, când ți-e rău, nu ești trist, supărat, închis, încruntat? Deci dacă oamenii aceștia arătau în pușcărie atât de luminoși, atât de calmi, atât de liniștiți, uitați-vă la Părintele Stăniloae, da? Care a făcut pușcărie și a murit la 90 de ani, dacă mi-aduc bine aminte, și a trăit în condiții grele. Și cât a scris, da? Că noi cu toată tehnologia de azi nu reușim să egalăm cantitatea de scriere ale părintelui Stăniloae, nu mai vorbesc de calitate. Deci un om care s-a putut concentra să scrie, să creeze, a fost un om fericit. Ceva i-a dat o putere. Iar fericirea asta a venit în cazul acestor oameni de care am amintit acum în ultima parte, da? Credința în Dumnezeu. Chiar eu am cunoscut un călugăr iezuit, de data aceasta a fost deținut politic și eu l-am cunoscut, dar mi s-a relatat că la un moment dat, fiind închis, a venit o inspecție și dacă voia cineva să iasă să se raporteze ceva, nimeni nu avea curajul pentru că se lăsa cu bătăi cumplite dacă ridica cineva vreo problemă. Și acest călugăr, deși era deja destul de în vârstă, a ieșit și îl întreabă pe colonelul acela de securitate: eu de ce sunt aici, nejudecat de atâtea mari de timp? La care colonelul spune: bă, porc, bătrân, cum îți dăm drumul de aici, te duci era în Cluj el, te duci la biserică și slujești și iară cu propaganda creștină. S-au dus vremurile acelea, porc, bătrân și tot așa. La care el s-a așezat în genunchi și a zis: Doamne, mulțumesc că pot să sufăr pentru Tine. Ați văzut? Și, da. Atât a fost replica lui. Atât. Cum zice poetul Radu Gir, sper să-mi aduc aminte versurile. Îmi cer iertare de pe acum dacă nu mi-l aduc aminte cum se cade. Doamne, fă din suferință pod de aur, pod înalt, fă din lacrimă velință ca un pat adânc și cald. Din lovirile nedrepte faguri facă-se și vin, din înfrângeri scări și trepte, din căderi urcuș alpin. Fă din fiecare rană o cădelniță spre cer și din fie ce necaz și crepuscul, fă un zâmbet înțelept. Da, ceva de genul, uite, ultimele versuri, nu mi le mai aduc aminte foarte clar. Deci asta e important. Important e să dăm un sens suferinței în care ne aflăm. Freud, bine, el cumva mai pesimist de felul lor, zice așa: este o singură sursă de fericire. Iar sursa de fericire respectivă este din împlinirea patimilor, din împlinirea poftelor, din împlinirea, să zicem așa, libidoului, da? Plăcerea. Cât mai multă plăcere. Iar în rest, corpul nostru îmbătrânește, se degradează, se descalifică. Relațiile cu ceilalți ne provoacă necazuri pentru că omul este pentru om lup. Da? Iar lumea exterioară are tot felul de legi încât ne scapă printre degete. Legi, interdicții, tot felul de rânduieli încât nu ne putem bucura de plin de ea. Deci iată 3 surse de nefericire: lumea, semenii și noi înșine, și una singură de plăcere. Împlinirea libidoului, împlinirea plăcerilor. Ei, cum să fie omul fericit, se întreabă Freud. Păi tocmai asta e.
să reușim să trăim fericiți cu nefericirea noastră. Să ne acceptăm neputința noastră, neajunsul nostru. Să fim noi înșine, să ne recunoaștem statutul nostru. Suntem oameni, suntem limitați. Important e să dau un sens acestei suferințe. Ori sensul suprem acestei suferințe îl pot da prin cruce spre înviere. Deci dacă cred că Hristos a înviat, că există o viață veșnică, o bucurie veșnică și că viața aceasta este o picătură față de ocean, da? Eu cunosc doar o picătură din viața asta, în 60, 70, 30 de ani, 80, 100 de ani cât trăiesc pe pământ. O picătură, dar infinitatea este oceanul. Și aia mă așteaptă. Aia mi-a arătat Hristos prin înviere. Și atunci nu mai e suferință care să mă facă, dacă reușesc să anticipez prin credință lucrurile acestea. Vă dați seama, dacă suferința și-ar spune ultimul cuvânt, una dintre cele mai mari dureri, dacă nu cea mai mare pe care o poate suferi un om, este nașterea. Da? Da. Femeia naște. Dacă frica aceasta ar birui-o, n-ar mai naște în veci. S-ar termina cu populația. Da? Da. Deci e o nădejde, este o speranță, este o credință. Și atunci biruim suferința. Există și o diferență individuală și culturală de a percepe fericirea. Da, sigur că da. Uite, de exemplu, în țările bogate, oamenii nu sunt așa de fericiți. Oamenii bogați. Nu sunt așa de fericiți. S-a făcut un studiu pe 3 eșantioane, pe seama veniturilor. Un eșantion cu oameni cărora de-a lungul a 10 ani veniturile au rămas constante. Apoi, eșantionul 2, veniturile le-au crescut. Eșantionul 3, veniturile le-au scăzut. Longitudinal, pe 10 ani. Da. Așa. Și li s-a calculat, la început, în timpul perioadei, la sfârșit, coeficientul de fericire. Știți ce au avut în comun cele 3 categorii de oameni, de subiecți, să zic așa? Faptul că coeficientul lor de fericire de la început, de acum 10 ani, a rămas relativ constant de-a lungul a 10 ani. Deși cei care au avut același salariu, cei care le-au crescut salariile, cei care le-au scăzut salariile, au rămas la fel de fericiți. Da. Deci, iată ce înseamnă fericirea. A câștigat cineva la loto. După euforia aceea a câștigului, a devenit la fel de nefericit cum era, sau de fericit cum era înainte de a câștiga la loto. Și noi zicem, băi, banii ne aduc fericirea. Păi cum să aducă banii fericirea și averile? Că ele îți dau griji și probleme. Și sănătatea mi-aduce fericirea. Dar la câte excese și păcate nu ne împinge sănătatea? De ce credeți că se dezbină oameni și familii și se ceartă? Pentru că sunt prea sănătoși. Dacă erau bolnavi și nu aveau un potențial de a-și căuta tot felul de plăceri, da? De sănătatea, zice, aduce fericirea. Nu știu, poate aduce probleme sănătatea. Viața lungă aduce fericirea. Oare? Dacă e o viață lungă și plină de boală. Cunoașterea aduce fericirea. Despre lucrurile astea vorbește Kant. Aduce fericirea, cunoașterea. Păi nu știu dacă aduce. Camil Petrescu zice așa, câtă luciditate, atâta dramă. Deci cu cât știi mai multe, cu atât îți dai mai mult seama de imperfecțiunea ta și a lumii în care trăiești și atunci cum poți fi fericit? Deci unde e fericirea? În bani, în avere, în viață lungă, în sănătate? Asta e diferența individuală a fericirii. Să lupt pentru fericire. Să mă cunosc pe mine însumi. Să fiu autonom în deciziile mele. Să nu iau decizii din frică. Măi, ce zice cu tare. Bine, trebuie să țin cont de cei din jurul meu. Nu e un haos. Însă să am curajul să-mi asum deciziile pe care le iau în viață. Să am curajul să îmi trăiesc viața. Nu? Despre asta este vorba. Să am curajul să îmi trăiesc viața. Pentru asta trebuie să am relații, prieteni buni, oameni care mă susțin. Să mă împac cu dușmanii, să nu fac dușmani. Deci, realmente, cea mai mare poruncă din creștinism, iubește-l pe aproapele tău ca pe tine însuți, iubește-ți vrăjmașii tăi. E sursa fericirii, să nu ai dușmani. Nu să moară dușmanii tăi.
Că asta înseamnă să nu iubești. Înseamnă să urăști și ura nu aduce fericire. Ci iubește-ți vrăjmașii, iartă-i, evită-i, adică evită să nu-ți faci dușmani și vrăjmași, că asta te face nefericit pe tine în primul rând. Iată diferența individuală a fericirii. Este o luptă. Este o luptă, dar o luptă pe terenul care trebuie. Nu poți fi fericit luptând să ai mai mulți bani și în același timp sporindu-ți cantitatea și calitatea urii față de dușmani. Nu poți să fii fericit. Nu poți. Pur și simplu. Noi credem, păi dacă am bani și sunt bine și mă duc în concedii cu tare, nu contează că sunt oameni care mă urăsc. Nu e adevărat. Pacea sufletului nu-ți vine de la bani. Coeficientul fericirii rămâne constant, indiferent că scad veniturile sau îți cresc. Bine, pe moment te întristezi sau te bucuri, dar după aceea coeficientul revine la normal. Deci însoțește-te de oameni, de prieteni. Iubește-ți vrăjmașii, e cel mai bun medicament pentru a trata nefericirea și e cel mai bună definiție a acțiunii care duce la fericire. Închem cu aceste îndemnuri. Mulțumesc mult pentru prezența în emisiune. Și eu vă mulțumesc pentru invitație. Dragii mei, până la viitoarea emisiune, Mihai Maga vă dorește multă sănătate și liniștea pe deplin meritată.